Se ridică o dorință și în taină dorul întreabă: care-i taina întregită despre mama adevărată? Ce înțeles are cuvântul ce pe buze toți îl poartă? Chiar și pruncul de pe brațe, îngânând cuvântul mama. De-abia veniți în lume, când încep ca să vorbească, nu știe de nimeni altul decât chipul cel de mamă. Mii de mâini de s-ar întinde să-l mângâie pe față, nu e nicio clipă în lume cum e clipa cea cu mama. Aș vrea să aduc în față doar o mică întâmplare, ce-ar pune în gândire în parte pe fiecare. S-a întâmplat că într-o casă tatăl a trecut din viață, lăsând 5 copii orfani și o mamă îndurerată. Greul îl văzu și alții și într-o zi veni să-i spună: vreau să te ajut cu ceva, îi zise o vecină. Dă-mi fetița cea mai mică, să o înfiez să fie a mea. E mică, nu te cunoaște și în curând te va uita. Ai destui ceilalți 4, nu mai sta la îndoială. Am să o îngrijesc mai bine ca o mamă adevărată. Greu putu să-și dea fetița din brațele ei, însă lipsurile au început să o copleșească. Într-o zi, ce se întâmplă? Mama văduvă rămasă aude plângând pe stradă pe fetița înfiată. Repede ieși afară, o ridică sus în brațe. Ce s-a întâmplat cu tine? O mângâie și o întreabă. Am căzut, strigă fetița, că am alergat pe stradă și am vrut să-i spun la mama, dar mama mea nu-i acasă. Atunci o ridică în brațe, o mângâie pe față, dar fetița deodată se oprește, nu mai plânge. Spune-mi, vecină, și mie să-i spun și eu la mama cum trebuie să fie mâna când își ia în brațe fata. Pe Golgota, în piroane, ia-tu un corp bătut de bice, ia-tu o mână însângerată pentru tine, pentru mine, spini adânc înfipți în carne pe țărâna blestemată, căci pe această mamă scumpă mulți nu vor să o cunoască. Veniți tineri, veniți vârstnici, veniți voi de ani albiți și vedeți ce fericire în brațele lui găsiți. Veniți și vedeți minunea trâmbițată în lumea toată. Mama noastră are mână străpunsă și însângerată. Veniți la mama cea adevărată.